Bună ziua! Eu vreau să reprezentez Moldova la Eurovision 2014. Chiar dacă reprezentez Moldova, cântecul meu este într-o limbă străinească, ca lumea să înțeleagă, și o să cânt, de fapt, în limba franceză, pentru că eu foarte bine vorbesc franceză. Do you speak English? Very good, nice, big dig. Și o să încep să cânt pentru voi, poporul meu, ca Europa să ne cunoască pe noi chișinăuienii, în mod special pe toți de la Moldova, și la Europa sper să fim primiți cu brațele deschise. Important este să mă votați la 055 24 de 5 455 de 5. Și voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Vă mulțumesc, sper că v-am plăcut și să mă votați la Eurovision.